Românii sunt un popor atât de orb, încât șortul meu, cu merdeneaua cu unt sau margarină, are atâtea vizionări, și șortul meu, că de fapt România este atacată de ruși, are atâtea vizionări. Eu degeaba încerc să deschid ochii la faptul că nu este în regulă că drona detectată în zona Târgu Bujor să se prăbușească într-o gospodărie în județul Vrancea, că nu e normal ca drona găsită pe litoral la Tuzla să fie detonată, că nu e normal să fie atâtea fragmente de dronă pe litoral. A doua jumătate a lunii iulie și luna august au fost foarte multe incidente de acest tip și mă întorc la această idee și repet acest lucru. Apropo, 24 august, ziua independenței Ucrainei, independență care de 4 ani și jumătate este atacată de cei de care Ucraina s-a rupt. Și dacă ne gândim că toate dronele astea ar fi intrat, ar fi explodat în Ucraina în februarie 2022, noi am fi zis atunci că Ucraina este atacată de Rusia. Dar despre România, de ce nu spunem același lucru? Care este numărul minim pentru care să putem spune asta? O dronă pe zi, 2 drone pe zi, 10 drone pe zi? Spuneți-ne și nouă un număr, ca să știm și noi. Abonează-te!